Vaccinare în număr mare la Crâmpoia. Zeci de săteni s-au imunizat astăzi cu vaccinul Johnson & Johnson pentru prevenirea îmbolnăvirii de coronavirus. Prefectul județului a fost și el prezent la centrul de vaccinare, unde a stat de vorbă cu oamenii și i-a îndemnat să se imunizeze în număr cât mai mare. Ne-am gândit că ar fi mai util și să dovedește că e o acțiune bună să ducem vaccinul mai aproape de cetățeni în aceste centre de permanență sau în săl de sport, în funcție de fiecare localitate cum se poate organiza. Astăzi la Crâmpoia am constatat că oamenii sunt deschiși să participe la vaccinare sub această formă. În aceste două zile, în cele două comune care au început încă de la începutul săptămânii să organizeze această activitate, s-au vaccinat peste 270 de persoane, ceea ce este un lucru destul de mare, având în vedere că dacă ar fi fost ca cele 270 de persoane să vină în municipiul Slatina sau în orașul Drăgănești, ori cele mai apropiate centre de cele două localități, cred că nu am fi ajuns la un asemenea număr de persoane care să se vaccineze. Multă lume care la sate nu poate să meargă până la Drăgănești sau până la Slatina, sunt oameni mai în vârstă, care nu pot. N-au cu ce să meargă. Aici este foarte util în comună. Vaccinarea anticovid se desfășoară în mai multe comune din județul Olt. Recent a început și la Cungrea și Slătioara, dar și în alte localități. Iar numărul tot mai mare de vaccinări, dar și faptul că oamenii au respectat măsurile de protecție și distanțare în perioada sărbătorilor, au dus la scăderea semnificativă a îmbolnăvirilor de COVID. În general, județul nostru a fost în scenariu verde pe perioada și premergătoare, dar și ulterioară sărbătorilor pascale. Într-adevăr, eu am fost de înviere și la catedrală și la mănăstirea Clocociov împreună cu colegii de la jandarmerie și de la poliție, fost și colegii de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență, tocmai pentru a vedea dacă se respectă măsurile de siguranță. Am constatat cu toții că oamenii au înțeles importanța respectării măsurilor de siguranță. Au fost mulți ca număr, dar au stat în grupuri, probabil grupați după familie. Nu a fost o înghesuială, să spun, și nici la accesul în biserică după ce s-a terminat slujba în aer liber. Ca atare, cred că și rezultatul în ceea ce privește incidența de astăzi provine și din această situație. Oamenii au înțeles să respecte măsurile de siguranță sanitară. Le mulțumesc pe această cale pentru că au procedat în acest fel și rog în continuare să respectăm cu toții măsurile de siguranță sanitară și să participăm la campania de vaccinare. Autoritățile spun că la orice centru de vaccinare din județ se pot imuniza nu doar cei din zona respectivă, ci și persoane din alte comune. Imunizarea se face acum la liber, fără programare, în platforma națională.